Știu precis ce ai de făcut pentru a te feri de depresie, demență, Alzheimer și, în plus de toate acestea, cum să-ți crești capacitatea de focusare, de atenție și peste tot să-ți îmbunătățești râvnita imaginea de sine și personalitate. Așadar, dacă vrei să afli toate acestea, urmărește acest podcast până la final. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou podcast marca Zero Durere. Sunt Alexandru Ilie și astăzi am ales ca temă un subiect care a generat interes la cel mai mare nivel. Când vorbim despre sănătate, Forumul Internațional este de departe Organizația Mondială a Sănătății. Și așa cum vorbeam și în intro, există anumite boli, de data aceasta mentale, care au stârnit foarte mult interes Organizației Mondiale a Sănătății, tocmai pentru, în primul rând, a le capta ca date și apoi a începe să le studieze și să vadă care sunt acei factori favorizanți, pentru că ele, într-adevăr, generează drame în adevăratul sens al cuvântului. Indiferent că vorbim de depresie, de demență sau Alzheimer, acestea sunt boli care realmente fac ultimii ani din viața atât a celui care o suferă, cât mai ales a aparținătorului, un episod care ai vrea să-l uiți în adevăratul sens al cuvântului, să nu mai fii capabil să-ți aduci aminte unde locuiești, de exemplu, este tragic, să ieși pe stradă și să nu mai știi care este adresa ta și cum să te întorci acasă, să mai vorbim de cele drame mult auzite de către fiecare dintre noi, care sunt adevărate, momentele în care îți uiți familia, îți uiți, nu mai știi cine sunt apropiații tăi, te uiți la nepoți și nu-i recunoști, spui că sunt copii foarte frumoși, dar ai cui sunt, nu mai vorbesc că nu-ți mai recunoști proprii copii. Și acestea sunt cazurile foarte grave, însă există și cazuri mult mai ușoare, care din nou perturbă foarte mult calitatea vieții și mă refer acum la depresie. Depresia este cunoscută că este în momentul de față o boală mentală care afectează un număr uriaș de oameni. Și când spun uriaș, mă refer la cifrele oferite din partea Organizației Mondiale a Sănătății, care arătau că peste 260 de milioane de oameni sunt diagnosticați și mult mai mulți, spuneau ei, că sunt purtători de acești boli și se manifestă boala în organismul lor, însă nu sunt diagnosticați. De ce? Pentru că fiecare dintre noi, cu foarte mare greutate, vom accepta vreodată că avem o afecțiune de origine mentală, iar drumul de la acceptare până la a ajunge la un psihiatru și a fi diagnosticat în final nu este ușor, ba din contră, și atunci sunt foarte mulți oameni care suferă de această afecțiune și care în primul rând nu acceptă și refuză să creadă că o au. Dar depresia, la formele sale cele mai mărunte, însă destul de supărătoare, se manifestă la mulți dintre noi. Gândește-te la acele momente în care realmente spui că eu nu am chef de viață, nu știu ce să fac, mă simt așa lipsit de energie, aș vrea toată ziua să stau, să mă uit la televizor și doar atât, și bineînțeles nici la televizor nu mai îmi place nimic, nici ce urmăresc. Acestea sunt semne importante ale unei persoane care a început să se manifeste depresia. Ei bine, nu vreau să transform acest podcast într-un podcast cu tentă negativă și cu tentă așa dramatizantă. Am vrut în schimb să subliniez faptul că aceste boli există și aceste boli au o incidență mare spre foarte mare, indiferent că avem pe cineva diagnosticat sau nu, ele există și se manifestă în fiecare zi. Și scopul podcastului este să vorbim despre soluții și, în plus de asta, să vorbim despre acele lucruri simple pe care le poți face, atenție, simple, gratuite, pe care le poți face azi, acum, care în primul rând pot să-ți asigure faptul că aceste boli, dacă vreodată se vor manifesta, se vor manifesta la forme foarte mici, dar studiile au arătat că chiar te pot ține departe. Și în plus de asta, dacă în momentul de față poate chiar ești încă în câmpul muncii și muncești, gândește-te că îți voi spune care este acea formulă precisă, dovedită științific, prin care să poți să-ți crești capacitatea de focusare, de atenție, de memorie, de reacție, de multitasking. Deci
tot ce ține de zona aceasta cognitivă și responsabilă de productivitatea ta, practic, poate fi îmbunătățită rapid și îți voi spune foarte, foarte curând la ce mă gândesc și, de fapt, la ce au fost arătate deja studii. Însă, până atunci, aș vrea să vorbim despre două zone foarte importante ale creierului. E vorba de cortexul prefrontal și lobul temporal. Cortexul prefrontal este o regiune a creierului situată la nivelul frunții, ca să fie mai ușor de reperat, și lobul temporal este practic regiunea creierului localizată la nivelul tâmplelor. Ei bine, aceste regiuni sunt foarte interesante pentru că, de exemplu, în cortexul prefrontal se realizează funcții ca luarea deciziilor, ca focusul, ca atenția și, nu în ultimul rând, ca personalitatea, deci ceea ce reprezinți tu, cine ești tu de fapt ca om, se întâmplă ca și funcție la nivelul cortexului prefrontal. În profunzimea lobului temporal există o structură care poartă denumirea de hipocampus și această regiune este extrem de importantă deoarece acolo se formează și se reține memoria de lungă durată, adică amintirile noastre. Ceea ce este foarte important și interesant totodată este algoritmul prin care creierul decide care sunt amintiri importante și le magazinează cu această etichetă foarte important și o pune într-un loc ușor de accesat și cu foarte multe detalii la care are acces și foarte multe alte întâmplări din viața noastră în care efectiv le uităm. Și această amintire și această amintire de lungă durată poate fi stimulată, atenție. Gândește-te că sunt anumite experiențe din viața fiecăruia dintre noi de scurtă durată, cum a fost, de exemplu, primul sărut sau cererea în căsătorie, prima întâlnire pe care ai avut-o sau când ai ținut pentru prima dată copilul în brațe. E bine, acestea au fost experiențe de câteva secunde și care, la majoritatea dintre noi, ni le aducem aminte cu plăcere, ni le aducem aminte foarte, foarte precis, știm multe detalii din momentele respective și poate au trecut deja ani de zile, poate 10 ani, 20 de ani, 30 de ani, 40 de ani și ți-aduce aminte cu precizie și cu multe detalii despre un eveniment care a durat câteva secunde. Aceasta este partea fascinantă a creierului și despre acest aspect totodată a vorbit și a studiat foarte, foarte amănunțit un profesor în cadrul Universității din New York, profesor care este și șeful de catedră de neuroștiințe, se numește Wendy Suzuki. Este o doamnă care a dorit să înțeleagă cum de fapt aceste explozii incipiente de energie, le numea ea, transmise între doi neuroni, formează o amintire de lungă durată. Și în plus de asta a dorit să vadă care sunt acele acțiuni pe care noi le avem de făcut pentru a păstra aceste regiuni ale creierului și funcțiile lui la capacitate maximă, pentru că dacă tu ai anumite lucruri deosebit de importante ale vieții pe care le-ai magazinat, care sunt amintirile tale, gândește-te că aceste boli mentale nu fac de fapt decât să ia o bucată de gumă de șters și să le șteargă pentru totdeauna. Și cred că este important pentru fiecare dintre noi și de fapt pentru a putea să avem o viață calitativă, o viață în care să ne bucurăm realmente, este foarte important ca mintea noastră să fie permanent lucidă. Și ceea ce a descoperit Wendy Suzuki și ceea ce multă lume de fapt a cercetat și a dovedit a fost de fapt relația pe care o are practicarea exercițiului fizic cu sănătatea creierului nostru. Ce se întâmplă de fapt cu creierul nostru atunci când ne mișcăm? Pentru că posibil dacă ai urmărit aceste podcasturi, poate să urmărești și pagina de Facebook Restartix, poate ai făcut anumite exerciții cu noi sau poate chiar ești membru și lucrezi în mod constant și nu știu dacă te-ai gândit de ce și ce se întâmplă cu creierul tău atunci când faci mișcare. De ce ar fi important să facem mișcare nu numai din punct de vedere al păstrării sănătății articulațiilor sau mușchilor sau păstrării sau a reducerii durerii, nu? Că vorbim foarte mult despre durerile musculoscheletale. De data aceasta să vedeți care sunt acele aspecte care generează beneficii instante, directe, mari
asupra creierului nostru. Prima mare descoperire a fost când s-a dovedit științific că practicarea exercițiilor fizice este principala armă pe care un om o are, atenție, pentru a păstra sănătatea creierului și îmbunătățirii performanțele acestuia. S-a dovedit foarte clar că mișcarea, deci exercițiul fizic, este cu mult mai valoros decât nutriția. Se știe foarte clar că există o corelație strânsă între cantitatea de zahăr și gradul de apariție al Alzheimerului. Însă, toate aceste aspecte care țin de nutriția noastră sunt mai puțin importante dacă le punem într-o balanță cu exercițiu fizic. Pentru că ceea ce activezi în corpul tău în momentul în care te miști și faci mișcare este incomparabil cu orice formă de nutriție. Atenție! Asta nu înseamnă că acum poți să mănânci orice și că încurajezi excesele. Nu, de departe gândul acesta. Ci vreau să subliniez faptul că natura umană și modul în care divinitatea a lăsat această ființă spectaculoasă care este omul, a făcut-o tocmai în ideea în care ea a fost proiectată să se miște. Și de fapt, divinitatea a gândit, cred eu, că tocmai lăsând-o în funcția sa de bază, să poată să îi creeze acele lucruri necesare pentru a funcționa. Deci prin faptul că te miști, care e funcția ta de bază, ca și om, să te îmbipezi, să poți de fapt să-ți întreții viața și să o prelungești. Mi se pare un lucru extraordinar, un lucru de genialitate realmente. Deci te creezi ca să te miști și pentru că te miști te țin în viață. Și ceea ce se întâmplă în secolul nostru și în zilele noastre, din păcate, este dramatic, pentru că sedentarismul este, de fapt, ceea ce este împotriva universului. Dacă gândim ceea ce am spus mai devreme, că omul a fost proiectat să fie o ființă bipedă, să fie o ființă care aleargă, merge 8, 10, 12 ore pe zi, gândește-te că astăzi mulți dintre noi suntem, din păcate, în ipostaza în care nu ne mișcăm mai mult de 2 ore pe zi. Lucru care, evident, generează efecte secundare și aceste efecte secundare sunt, de fapt, aceste perturbări ale funcțiilor noastre vitale. Un lucru foarte important pe care atât Wendy Suzuki l-a constatat și l-a constatat pe propria piele, pentru că, ca o paranteză, ea era, de fapt, un cercetător care avea o viață extraordinară din punct de vedere profesional și când părăsea laboratorul și-a dat seama de fapt că nu avea viață, nu avea viață socială, avea peste 20 de kilograme în plus și toate aceste aspecte au făcut-o de fapt să se apuce de mișcare. Ceea ce ea studia, de data asta a vrut să studieze într-o altă perspectivă și a început să facă mișcare, mă spunea ca o nebună, a început să facă clase de zumba, de aerobic, pilates, yoga, deci orice formă de mișcare pe care o găsea în apropierea sa, ei se ducea să înscria la o sală și începea să facă. Și ceea ce a constatat ulterior a fost că după ce se mișca, și cred că este, chiar m-aș bucura să-mi lași un mesaj, să spui dacă e și cazul tău, după ce faci 30 de minute de mișcare, te simți mai bine, efectiv, ai o stare mult mai bună. Și Wendy a fost extrem de interesată să afle, din punct de vedere științific, ce se întâmplă, care sunt acele reacții pe care creierul le generează automat în momentul în care noi ne mișcăm. Și primul lucru pe care l-a enunțat a fost că exercițiul fizic aduce, atenție, imediat, și cuvântul cheie este imediat, creșterea numărului de neurotransmițători, cum sunt dopamina sau serotonina. Cu siguranță ai auzit despre ei din punct de vedere al hormonal, sunt niște hormoni, însă ei sunt neurotransmițători la bază. Iar neurotransmițătorii, ca să ne facem lucrurile complicate mai simple, sunt elemente cheie pentru buna funcționare a organismului, deoarece prin intermediul unui neurotransmițător, creierul reușește să comunice cu restul organelor. Deci dacă tu nu ai asemenea neurotransmițător, tu de fapt nu comunică foarte optim fiziologic creierul cu funcțiile lui de bază și cu organele lui și cu structurile lui. Și acești neurotransmițători, cum povesteam de dopamină, de exemplu, sunt responsabili de motivație, de memorie, de atenție. Deci dacă cumva te găsești în poziția în care spui eu nu mă simt motivat sau motivată să fac ceva, oprește podcastul și fă 10 minute de exerciții.
mișcă mâinile, mișcă picioarele, strânge pumnul, deschide-l, fă o mișcare și vorbim după 10 minute și ai să vezi că instant gradul tău de motivare va crește. De ce? Pentru că este o reacție. Este acea parte genială de care am povestit la început, cum divinitatea a creat un sistem care se numește corpul uman, în care a spus că îți voi păstra funcțiile dacă vei respecta motivul pentru care te-am creat, și anume să te miști. Și dacă te gândești, de exemplu, la alte funcții pe care le are dopamina, sunt memoria și atenția. Deci cine se mișcă, imediat primește o creștere a capacității de înmagazinare a informațiilor. Nu întâmplător se spune, după o oră de studiu sau după o oră în care muncești la birou, ridică-te, pune pe pauză ceea ce faci, 10 minute mișcă-te, pentru că vei vedea că capacitatea ta de concentrare, de atenție va crește. Cu alte cuvinte, productivitatea va crește. Și mulți oameni greșesc spunând că nu am timp de pauze pentru că sunt prea ocupat și pauzele mă frânează. E o greșeală, vreau să spun, pentru că dacă nu te oprești după o oră în care să stai cel puțin 5 minute, ridică-te de pe scaun, mișcă mâinile, nu fă mișcarea pe scaun, ridică-te, du-te până la baie, plimbă-te, mișcă-ți brațele, mișcă-ți picioarele, fă niște exerciții simple și vei vedea că capacitatea ta de lucru va crește. Serotonina, am vorbit de ea. În primul rând, ea este cea responsabilă de starea pe care tu o simți. Reglează starea de spirit, practic acel vibe, cum îl numim astăzi așa internațional, să ai un vibe pozitiv, să ai o stare bună. E bine, starea aceea este în strânsă legătură cu cantitatea de serotonină, care se poate fi influențată instant de practicarea exercițiului fizic. Deci dacă tu începi să te miști, după 30 de minute, concentrația de serotonină a crescut enorm de mult în corpul tău, lucru care, atenție, te va face brusc să te simți foarte bine. Așadar, nu ai nevoie de suplimente nutritive, de produse sau știu eu ce alte lucruri, ci ai nevoie doar să te miști, pentru că acestea sunt lucruri dovedite științific. Practicarea de 30 de minute, atenție, de exerciții fizice aduce o creștere a capacității de concentrare instantă, da? Pentru minim 2 ore, dar și o creștere a capacității de reacție. Aceasta era o concluzie a studiului publicat de Wendy Suzuki și practic ceea ce spune este că după ce te miști 30 de minute, te așezi la birou și mintea ta e mult mai limpede, așadar caută să faci acest gen de mișcare de care noi tot vorbim în fiecare zi. Și apropo de asta, cu siguranță probabil una dintre cele mai interesante întrebări ar fi: cât trebuie să mă mișc ca să primesc aceste beneficii? Care e acel dozaj, ca la un medicament, iau o pastilă la 12 ore? Așa este și cu mișcare, e o întrebare bună dacă cineva spune, ok, care este acel minim de efort pe care să-l fac ca ritm în care să primesc toate aceste beneficii, să stau departe de bolile mentale și să îmi păstrez funcțiile pentru, prin care lucrez în zilele noastre, un motor cu memorie, atenție, focusare, să le păstrez la capacitate maximă. Bine a venit și răspunsul și chiar dacă pare, să spunem așa, destul de comun ceea ce urmează să spun, de data asta e dublat de știință, și anume practicarea de 30 de minute minim, 30 de minute de 3 ori pe săptămână, va produce în primul rând modificări, atenție, anatomice și funcționale ale creierului tău. Deci vorbesc de modificări de structură, deci practic tu îți modifici creierul în bine. Și de ce se întâmplă asta? Pentru că, de exemplu, hipocampusul, de care este o structură localizată în lobul temporal, o structură profundă, a înregistrat creșterea numărului de celule nervoase după practicarea exercițiului fizic. Lucrul acesta conduce, de fapt, la creșterea în dimensiune, dar și a îmbunătățirei memoriei de lungă durată. Deci faptul că tu ai mai multe celule nervoase este ca și cum ai avea un mușchi care și-a dezvoltat o masă mai mare. Așa este, se va întâmpla cu hipocampusul tău, adică cu lobul tău temporal sau cu lobii tăi temporali, și, cu alte cuvinte, vei avea un creier mult mai puternic. Acest lucru este dovedit științific, sunt fapte, nu este o supoziție. Și funcțiile cum sunt atenția, din nou s-a dovedit că foarte multe studii de neuroștiințe că a crescut atunci când exercițiul fizic face parte din viața unui om. Povestisem încă la începutul podcastului faptul că funcția de atenție, dacă te aduci aminte, este distribuită cortexului prefrontal.
Și nu întâmplător, apropo, deci cortexul prefrontal, adică structura creierului localizată la nivelul frunții, nu întâmplător, omul are tendința când practic are o mică greșeală sau uită anumite lucruri, să se pleznească în frunte. Un lucru care nu este bun, ca și obicei, însă de data aceasta înțelegem de ce facem aceste lucruri, că am vrea să ne dea așa un șoc, un restart la cortexul prefrontal. Repet, nu este un lucru recomandat de făcut, însă e întâmplătoare reacția corpului și foarte interesantă. Însă poate cel mai dorit efect produs de exercițiul fizic în corpul nostru a fost demonstrat din nou științific că este schimbarea stării emoționale. Practic, după 30 de minute de mișcare, urmează ceea ce noi numim popular pofta de viață. Orice om care vrea să se bucure de viață, indiferent de momentele în care trece omul de față, după 30 de minute va activa această poftă de viață mișcându-se. Din punct de vedere al importanței, consider că cel mai important beneficiu pe care îl aduce practicarea exercițiului fizic este dat de faptul că protejează creierul împotriva instalării acestor boli mentale, cum sunt depresia, demența și Alzheimerul, de care am vorbit încă la începutul acestui podcast. Și dacă ne gândim faptul că exercițiul fizic aduce toate aceste beneficii de care am povestit în acest podcast, dar în plus de asta, dacă faci acele exerciții deștepte de care, dacă ne urmărești pe Facebook, pe pagina noastră de Facebook Restartix, sau dacă ești membru în comunitatea Restartix, știi deja faptul că anumite exerciții aduc inclusiv scăderea durerii, păstrarea sănătății musculo-articulare. Deci cred că vorbim de fapt de o așa zisă pastila magică pe care o caută omul din antichitate prin care să-și păstreze o viață lungă și sănătoasă. Și da, cred cu tărie că pastila magică este de fapt funcția noastră de bază, și anume mișcarea. Cred cu tărie că orice om care se va mișca 30 de minute minim de 3 ori pe săptămână va reuși să-și păstreze un corp sănătos și o minte sănătoasă. Și nu întâmplător, în Grecia antică lucrul ăsta s-a spus pentru prima dată, o minte sănătoasă într-un corp sănătos, și iată că noi, oameni mult mai deștepți, la 2000 de ani distanță, le dăm dreptate prin cercetarea de care dispunem astăzi și de fapt ne punem în acea ipostază în care spunem că uite ce oameni înțelepți trăiau acum 2000 de ani și a fost nevoie pentru noi să treacă această lungă perioadă de timp ca să le dăm dreptate, punând de data asta și dovezi științifice și nu numai filozofice. Sper că acest podcast ți-a adus mai multă lumină despre ce beneficii poate aduce exercițiul fizic nu numai asupra sistemului musculoscheletar, cât și asupra minții noastre, asupra creierului tău, și de azi încolo mișcarea să facă parte din viața ta. M-aș bucura foarte mult acum să te ridici de pe scaun și să începi 30 de minute să te miști și să-mi lași un comentariu în locul în care asculți acest podcast și să-mi spui cum te-ai simțit. Ce ai simțit tu după cele 30 de minute în care ai practicat exercițiu fizic? Îți mulțumesc pentru atenție, sunt Alexandru Ilie și pe mai departe îți doresc o viață cu zero durere.